Bună ziua! Salutare. Neață, Salut. neață. Da până hage. Da ceva No, frumos haideți să într-o. câștigăm un Survivor Games. Da până hai. Și unde sunt cufările? Hai, Cufările. da până hai să le căutăm. Da, unde? Uite unul deja. Unde ești? De ce m-am blocat? De ce-s blocat? Am deja sabii de diamond. Unde ești? Păi, aici. Am deja sabiuță de diamond. Sunt deja invincibil, știi? Deja pot câștiga meciul. Deja l-am câștigat. Și... Eu îl voi câștiga. Nu, eu. Pentru că te voi omorî pe la spate. Da, cum am făcut eu cu Vlad și cu trolul. Ce troll. Nimic. Și care vrea? Nimic. Hai de aici, ți-am dat o cască. Da. Bă, că tu nu faci, n-ai lucru în echipă deloc. Poftim? Nu ai nici, nu lucrezi în echipă. Ei, nu. Nu. Ei, nu. Mai ales tu. It is Băi, ai true. căutat un furnal? Nu, nu căutat. Să scriu unul acolo care se uită frumos la noi. Mă, eu joc mai mult singur. Am luat, i-am furat săgeata fraierului. Eu joc mai mult singur. Știți de asta? Ne, ce îi dai omor la lui? Omoară-l. Mort. Și am luat totul. Unde ești? Aici. Dar eu Săgeata. îmi păstrez câteva iteme. Unde dai, bă? Ne. Ia și săgeata asta, am găsit la el. Dar n-ai pantaloni. Nu. Dar nici eu n-am. Las măcar am arc cu 2 săgeți. Eu am un arc fără nicio săgeată. Da, unde ești? Uite, văd de aici. Ah, stai că am Optifine. Wow. Și eu l-am. Bine. Și toată lumea l-are. Dar pe acelea nu cred că putem urca, așa că haide. Eu lu. Mai sunt 5 playeri. Hai să ieșim din castel. Dă-și mie Ai mâncare. grijă să ai viața, fă. Dă-și mie mâncare. Vezi acolo. Ți-am dat 2. Uite Uite-l. aici, ei, 2. L-am omorât. Haide, hai. Încă mai avem timp. Mort. Mamă, câte teme. De meci. Și la ca pe mine. E ce săgeată. Băi, omoară-l. Dă-și mie, stai, dă-și mie un item. Dă măcar sabia. Bine, stai, luptă egală. Nu mai am papuci, scuze. Așteaptă. Așa, o luptă dreaptă, știi? Fără arc. Stai! Hai, băi, stai! Stai, o să începe dintr-un capăt în altul, dar tu ești nebun. Du timpul mei, mori. Mor dacă asta-ți dorești. Unde? Mort! Ha! Am câștigat! Ha! Da, bine. Am zis să începe dintr-un capăt în altul, ca să fie așa mai frumușel. Dar tu, mărlan de la capăt.